Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Motivele declinului serialului, ale cărui teme erau emoționante, nebunești, țipete, au fost despre cum ar fi viața unui orfan. Eram rupt între unchi și mătușă. Totul este bine până acum. S-ar putea să nu fie un tată mai bun decât acesta. Regizorul este foarte bun până acum. Primele două serii sunt foarte bune, l-au făcut celebru pe Seher Yaman, l-au numit icoana lui Emanet. Ce s-a întâmplat? Amândoi au uitat de Yusuf, pentru că dragostea s-a născut între unchi și mătușă. Și au uitat de Yusuf, s-au despărțit. Seher a dispărut complet. Halil Ibrahim a făcut ceea ce a făcut și a amânat al treilea sezon cu Nanuka. Greșeala în eșecul acestui film a fost că Seher i-a dat cu piciorul. Nu e departe, dar astăzi am citit asta, articolul lui Tolga Pancaroglu, l-a spus în bucăți. Dragostea lui Halil Ibrahim și Slatirkoglu a distrus încrederea, planurile lor au fost foarte confuze și au iritat pe ceilalți actori de pe platou. Unii dintre fani scriu: Slatirkoglu în lumea actrițelor, personal, scriu adesea despre ceea ce am văzut cu ochii mei, îmi amintesc întreg scenariul, fiecare frază. În partea de sus a paginii, pentru că Slatirkoglu s-a despărțit de Halil Ibrahim. Ea spune că a plecat pentru că s-a despărțit de Halil Ibrahim. A avut probleme cu Naz, problemele au fost dragostea, a evitat împușcătura, i-a distrus pe Emanet Slatirkoglu și Halil Ibrahim. La început, această serie părea să se bazeze pe o tragedie de bază. Viața unui copil orfan, conflictul dintre unchi și mătușă și dificultățile create de dragostea născută între ei. Cu toate acestea, complexitatea și profunzimea factorilor care au dus la declinul seriei necesită o analiză suplimentară. Deși au fost introduse la început personaje puternice, comportamentul și deciziile personajelor au devenit inconsecvente în episoadele următoare. Acest lucru a slăbit legătura publicului cu personajele și a diminuat credibilitatea poveștii. Scenariul a devenit complicat și inconsecvent în sezoanele următoare. Conflictul de bază și dinamica personajelor de la început au dispărut în timp și s-au adăugat noi povești secundare și întorsături care nu au satisfăcut publicul. Dinamica relațiilor dintre personajele principale a fost unul dintre elementele care au stat la baza serialului. Cu toate acestea, manipularea sau pierderea credibilității acestei relații a făcut ca publicul să-și piardă angajamentul și a subminat bazele poveștii. Tensiunile pe platourile de filmare și dezacordurile dintre actori au afectat negativ încrederea și calitatea serialului. Aceste probleme pot reduce motivația spectatorilor de a viziona serialul și pot duce la recenzii negative. Serialul a fost prezentat inițial cu un anumit ton și temă, iar publicul s-a lipit de acea temă și a așteptat ca povestea să se dezvolte. Cu toate acestea, schimbarea temei și a tonului din ultimele sezoane ale serialului a făcut ca acesta să nu corespundă așteptărilor publicului. Ca urmare, seria a scăzut din cauza unei combinații de factori precum dezvoltarea caracterului, coerența scenariului, dinamica relației principale și probleme de producție. Interacțiunea acestor factori a adâncit și mai mult eșecul serialului și a făcut ca acesta să piardă încrederea publicului. Puterea Slatirkoglu va rămâne în istorie. Nicio actriță nu a experimentat tot ce a trăit Emanet. Tinerețea Slatirkoglu și nedreptatea de a fi singur într-un apartament închiriat într-un oraș mare, fără venituri în aceste vremuri grele, și toată nedreptatea experientă în caramel pentru pierderi și fraude când se defără este grave în impact. Interesant că toate aceasta s-a întâmplat în Casa Televiziunii de Stat, care nu sancționează nimeni pentru pretinse crime și violentă împotriva tineretului. Puterea familiilor comunitare, împoidă puterea familiilor comunitare cei care fac totul pentru a distrugere permanent Slatirkoglu. De la câștig după părăsirea. Azi Slatirkoglu este un nou nume în lume cu dificultățile și serie de succese.
Slatircoglu învinge injustiția și oamenii dezonorabili din anii 20. A dat un mesaj perfect tuturor și prima asigurat tinerii că pot realiza tot ce-i dorin cu muncă cintă și cu decizii. Cine este Bravo Tircoglu, care a dat informația despre traiți și muncă, nu a pierdut puterea. Faptele încă sunt, puterea a trebuit învățat de la bărănii și de asta puterea le trimite un mesaj spiritual. Sunt subliniate dificultățile, nedreptățile Slatircoglu și lupta sa împotriva dezonoarei. Ca tânăr, atitudinea sa dreaptă față de nedreptățile altora și dorința lui de a obține succesul prin muncă și decizii oneste ies în prim plan. Datorită puterii și sprijinului familiei sale, Slatircoglu atinge succesul în ciuda dificultăților cu care se confruntă. Transmite mesajul tinerilor că orice dificultate poate fi depășită cu onestitate și etica în muncă și, de asemenea, subliniază importanța de a extrage putere de la persoanele în vârstă. Povestea lui Sulla reprezintă un mesaj spiritual puternic și inspiră telespectatorii. Dificultățile și luptele lui Slatircoglu sunt examinate în profunzime în text. La început, tinerețea Slatircoglu și experiențele ei din vremuri dificile dezvăluie o situație provocatoare în care este nevoită să trăiască fără venituri într-un apartament închiriat într-un oraș mare. În ciuda acestei dificultăți, întâlnirea lui Sulla cu nedreptatea și frauda arată curajul și puterea lui de rezistență. Subliniază că statul are o atitudine care invocă infracțiuni și violențe împotriva tinerilor, dar nu își ia măsurile de precauție adecvate în astfel de situații. El subliniază, de asemenea, că, deși familiile și comunitatea sa au încercat să-l distrugă pe Sulla a reușit datorită perseverenței și hotărârii sale. Conține un mesaj puternic adresat tinerilor că aceștia pot depăși orice provocare cu hotărâre și muncă cinstită. În ultima parte a textului, se afirmă că experiențele Slatircoglu le arată tinerilor că pot realiza tot ce își doresc cu onestitate și etică în muncă. În plus, atrage atenția asupra importanței întăririi persoanelor în vârstă, arătând potențialul unei generații de a o întări spiritual pe următoarea. Drept urmare, textul oferă o analiză plină de lecții învățate din viața Slatircoglu. În timp ce povestea Slatircoglu îi inspiră pe tineri punând accent pe valori precum curajul, determinarea și onestitatea, ea ne amintește și de importanța de a extrage putere de la bătrâni. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sla, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali